Și am fost acceptat, am primit salariul de 1200 de RON pe poziția de dispatcher junior. Și trebuia să stau lângă fiecare dispatcher din birou și să învăț de la fiecare ce face fiecare și după 3 luni de zile să prezint un PowerPoint cu ce face fiecare și ce am învățat. Vă dați seama că nu trebuie să aștept 3 luni de zile, că după o lună de zile cred că am și prezentat PowerPoint-ul. Cert este că mă duceam la birou cu frică. Eram foarte, foarte speriată și când intra șeful în birou, norocul meu că nu stătea cu noi în birou. Deci norocul meu că nu stătea cu noi în birou, că eu cred că leșineam acolo zi de zi când mă duceam la lucru dacă îl vedeam acolo. Dar mai veneam în vizită și când veneam în vizită, normal că prima pe care o luam primire, cine era? Elena. Și când intra managerul în birou, mi se oprea sufletul, nu mai îmi bătea inima. Deci știți când se face liniște așa și știi că urmează să strige Elena. Și intra în birou, se uita la mine și făcea Elena, la hartă. Nu erau decât vreo 20 și ceva, 30 de oameni acolo și mă scotea la hartă. Și mă scotea la hartă și îmi dădea coduri poștale din Franța. Și m-a scos prima tură la hartă, adică în prima săptămână când m-am angajat și m-am făcut de râs pentru că n-am știut niciun cod poștal. Adică n-am știut să-i arăt nimic din ce-mi cerea el. Franța 45. Păi de unde să știu unde e Franța 45? Că eu abia știam cum mă cheamă, dar mai să știu unde e Franța 45. Franța 13. Păi ce știam eu ce e aia Coasta de Azur? Păi eu știam numai că-s de la Reșița și eu trebuie să îmi țin jobul pentru că eu, ce să vezi, n-am bani să-mi plătesc chiria. Și tot așa, evident, prima tură m-a scos la hartă, m-a porcit apoi că nu știam să arăt codurile poștale. Se strângea stomacul, mi-era rușine de toți colegii mei că mă făcea de râs. Mă făceam singură de râs că nu știam. A doua oară tot, în a doua săptămână probabil a venit în birou, m-a scos iară la hartă. Ce să vezi, iară nu le-am știut. Apoi și atunci m-am enervat. Adică știam așa, bușbuiam la ele, dar mi-era foarte, foarte greu să le învăț pentru că cei care lucrați în transporturi știți cum e Franța aia, că nu are o logică. Numai francezii puteau să-și împartă codurile poștale așa. Bă, și a treia tură, ce am făcut după a doua tură, mi-am scos harta la imprimantă, harta Franței la imprimantă și m-am dus acasă și mi-am colorat de la codurile de la toate care erau 01, 02, 03, le-am colorat cu o culoare. După aia următoarele cu altă culoare și tot așa și-am colorat toată Franța aia cu mai multe culori și mi-am cumpărat harta vieții. Am dat, dacă mi-aduc bine aminte, vreo 400 de RON pe harta respectivă și mi-am cumpărat harta, ce să vezi, am luat bani împrumut să-mi cumpăr harta și mi-am pus-o în garsonier, aveam garsoniera și garsoniera avea un singur perete gol și nu aveam tablouri sau alte chestii, harta era pusă acolo și rugam pe iubitul meu seara când ajungeam de la lucru să-mi zică coduri poștale și eu să-i le arăt pe hartă. A treia oară când a venit, ce credeți voi că m-a mai prins? Știam Franța aia pe de rost, toate codurile poștale le visam noaptea, nu știu dacă mă credeți, le visam noaptea. A trecut la Italia. Deci după ce am nimerit toate 5 coduri pe care mi le-a dat el din Franța, a trecut la Italia, să-i arăt din Italia. Norocul meu că Italia n-a și ăia sunt niște oameni organizați pe coduri poștale și acolo n-a fost deloc greu să îi le arăt. Dar ca și idee, eu cred că fiecare meserie vine cu sacrificii. Nu o să poți să înveți totul de la 9 la 5. Și uneori trebuie să depui efort și acasă. Și asta este o chestie pe care eu am făcut-o. Am depus efort acasă să învăț niște lucruri care sunt foarte importante. Mi-a fost greu, dar totodată a trebuit să le învăț și să nu mai facă de rușine. Și atunci puteam să renunț pentru că era foarte stresant pentru mine, pica părul în smocuri, dar am zis, bă, nu renunț și învăț. Și uite că am învățat și acum știu Franța foarte bine, cred, sper.